Salut, bună ziua, bună seara, numele meu este Thomas Rob, sunt astrolog și artist muzical și în cadrul acestui videoclip vom dezbate anul 2024 pentru fecioare, pentru persoanele care aveți ascendentul în această zodie și chiar pentru persoanele care aveți luna în acest semn zodiacal. Ei bine, în primul rând, aceasta este harta momentului intrării în anul 2024. La nivel de predispoziții generale mă focusez pe energia care este transmisă în momentul în care noi facem ingresul într-un nou an și practic ne oferă oricum o sumedenie de informații pe care să putem să le aplicăm și mai mult decât atât pe care să putem să le și înțelegem, tocmai pentru a putea să ne formăm direcții clare și frumoase, prin care să încercăm cel puțin să mai ponderăm anumite tensiuni care pot să intervină în cadrul acestui an. Și este super important să vă dați seama că eu știu clar că voi ați muncit mult. În ultimii ani eu știu clar că ați muncit foarte mult, eu știu clar că ați muncit super mult cu voi, că ați fost învârtite pe toate părțile și așa mai departe, știu lucrurile astea. Însă tot acest melanj de întâmplări a lucrat în favoarea voastră tocmai pentru că din anul 2025 Nodul Sud, care vine cu scormonirea și cu tot ceea ce ține de a scoate de sub preș și de a ne reaminti de cine suntem noi, de ce avem noi de reglat la propria persoană, acest Nod Sud va intra în semnul vostru. Și practic, pentru a putea ca anul 2025 să fie un an în care să puteți să aplicați acea vorbă după faptă și răsplată, este super important să vă dați seama că sunteți într-o perioadă, mai ales pentru simplul fapt că Saturn este în semnul vostru opus zodiacal, da? Este în Pești. Este foarte important să vă dați seama că Universul deja lucrează pentru voi, lucrează prin voi și lucrează prin oameni din jurul vostru, astfel încât să ajungă să vă atingă pe voi. Și în momentul în care am intrat în anul 2024, noi am intrat în acest an sub un ascendent în balanță, într-un grad 4, care este un grad cu energie de rac. Ei bine, acesta vizează, adică semnul racului, pentru voi vizează casa a 11-a, pentru că este cu două zodi în spatele vostru. Și prin prisma faptului că ascendentul este pentru voi în casa a doua, vreau să vă dați seama că stabilitatea principală pentru voi anul ăsta trebuie să vină raportată la oameni, la grupuri, la felul în care voi vă simțiți că aparțineți într-un grup și să nu vă vindeți foarte mult identitatea prin a complace aspectele care țin de viața voastră în care vă mințiți pentru a-i mulțumi pe restul. Acesta va fi un aspect foarte, foarte, foarte important pentru voi în cadrul acestui an, îndeosebi pentru simplul fapt că va reflecta capacitatea voastră de creștere financiară. Poate veți spune că aceste lucruri nu au cum să meargă în mână, însă au cum, pentru că este simplu. Prietenii din jurul vostru, oamenii și grupurile în care intrați, au o anume capacitate de interferență cu viața voastră. Voi căutați stabilitate și căutați ca lucrurile să fie exact așa cum credeți voi, să nu iasă de sub control și mai mult decât atât, căutați clar să aveți lucrurile sub control, astfel încât să nu intrați în critică de sine sau mai mult decât atât să nu-i criticați pe ceilalți. Și acest an vrea să vă învețe faptul că puteți să fiți mai selectivi și că această stabilitate care vine să însumeze o bună parte din lucrurile care există în viața noastră, pentru că stabilitate nu înseamnă doar bani, înseamnă și emoție, înseamnă și direcție, înseamnă și casă, înseamnă tot. Deci, practic, aveți grijă în cadrul acestui an cu oameni din jurul vostru, pentru că o să cadă foarte multe măști și implicit poate felul în care voi v-ați direcționat energia către cineva v-a făcut să vă creați o anume stabilitate fake sau să credeți că sunteți siguri în mediul în care trăiți. Ei bine, în cazul în care voi ați intrat cu foarte, foarte, foarte multe așteptări, mai ales că am intrat în acest an pe un Mercur retrograd, Mercur fiind guvernatorul vostru, s-ar putea ca unele dintre așteptările cu care voi ați intrat în cadrul anului 2024 să fie învârtite la 180 de grade. Eu chiar dacă filmez acest videoclip până martie, cred că sunt singurul astrolog care a mai rămas să filmeze 2024 cu 3 luni după, dar trecem peste. Trebuie să vă dați seama dacă, începând din ianuarie până acum, în martie, au intervenit răsturnări de situație la nivelul așteptărilor pe care voi vi le-ați făcut. Dacă da, vă rog ca de acum încolo măcar să nu vă mai faceți așteptări și implicit să aveți cele mai mari așteptări doar de la fericirea voastră. Și pentru simplul fapt că voi, în momentul în care aveți așteptări de la o persoană, intrați într-o anume tendință de a controla tot, da? Pentru că doriți să vi se împlinească așteptările, păi hai să vă controlați fericirea.
hai să vi-o controlați, astfel încât dacă aveți o stare mai puțin plăcută care poate să vă perturbe stabilitatea, să o înțelegeți, să nu o criticați, să nu vă dați două palme, mamă, ce nasoală sunt, ce nașpa sunt, ce praf sunt și așa mai departe, ci pur și simplu această stare să fie alchimizată în ceva frumos, ceva benefic, ceva care chiar poate să fie constructiv, pentru că până la urmă casa a doua are o valență de taur. Deci pentru voi este o casă care cumva poate să funcționeze și vă poate aduce pe făgașe foarte bune, mai ales pentru că este o casă cu element de pământ, indiferent că ea este în semnul balanței. Dar balanța pentru voi reprezintă la nivel general casa a doua. Deci, practic, trebuie să faceți curățenie generală în oameni, în grupuri, trebuie să eliminați orice tip de așteptare, chiar de la cel mai bun și mai bună prietenă, și să vă dați seama că, în primul rând, voi trebuie să vă urcați pe voi, pe propria persoană, și cele mai mari așteptări să le aveți de la a fi fericiți cât se poate de mult. Și dacă este ceva care vă dezamorsează fericirea, pur și simplu să reușiți să înțelegeți de ce, astfel încât după să alchimizați această stare de nefericire în ceva care poate să iasă foarte frumos dintr-o emoție, cum fac artiștii, da? Artiștii care pur și simplu în momentul în care sunt supărați, triști, melancolici, whatever, compun, produc, desenează, scriu, concep, creează. Ei bine, faceți și voi ceva, lansați-vă acel spațiu creativ, mai ales pentru că Pluto este în casa voastră a 5-a și are o valență foarte puternică în ceea ce ține de manifestul interiorului creativ al fiecărei persoane. Faceți ceva cu acest lucru și încercați în primul rând să alchimizați orice tip de stare nevrotică, de supărare, de nasoleală și așa mai departe. Alchimizați-o în ceva frumos. Creați ceva, aranjați ceva, dar și aici este o capcană. Dacă faceți prea multă curățenie peste tot, să fie totul aranjat, să vedeți că vi s-a mutat cana de pe 3 rânduri din spatele dulapului și așa mai departe, înseamnă că este un focus mult prea mare pe ceea ce înseamnă exteriorul și exteriorul vostru. Și prin prisma acestui fapt aveți mare grijă, mai ales că intrăm cu un ascendent în balanță, deci oamenii vor fi vizați la nivel de impact personal pentru fiecare în parte. Aveți grijă unde vă consumați energia, de ce deveniți obsedați sau efectiv obsedate, și nu este nicio rușine, pentru că până la urmă obsesia face parte dintr-o pasiune, dar o pasiune care prinde un foc mai cenușiu așa, care ajunge să fie scrum la un moment dat, da? Și încercați pur și simplu să aveți mai multă încredere în faptul că puteți să fiți selective și că aveți nevoie de anumite bariere, de limite și implicit de răbdare, și să nu vă ofuscați dacă lucrurile nu vă ies din prima, pentru că ele vor ieși, doar că acest an vă testează un pic anduranța. De ce? Pentru că aveți până pe 29 iunie și luna neagră în propriul semn. Și asta vă poate transforma într-o fațetă, vă poate scoate la suprafață toate fațetele ultra mega critice, poate să confere anumite probleme de alimentație, poate să confere anumite stări de nervozitate care sunt declanșate fără motiv din neant, poate să vă pună mult mai mult în luptă cu propria persoană, însă în același timp să știți de la mine că vă dă și un mare magnetism. În momentul în care Lilith îți intră în propriul semn, acolo este un magnetism. Însă acest magnetism poate să fie manifestat într-un fel ușor obsesiv și pur și simplu să uităm de noi ca să fugim înspre a ne satisface o relație sau înspre a agăța pe cineva ca să nu ne simțim singuri sau așa mai departe. Încercați ca în primul rând să eliminați critica cu propria persoană, să vă lăsați mai moale, să vă lăsați mai ușor, pentru că oricum în prezent Saturn vă influențează destul de mult. Și prin prisma acestui aspect, de ce să fiți și voi dure cu voi? Când zic dure, mă refer și la bărbați, da? Dar este zodia fecioară, na. Terminologia românească trebuie să ne face să articulăm astfel lucrurile. Deci fiți mai puțin dure cu voi, fiți mai puțin dur cu voi și complimentați-vă mai mult și mângâiați-vă mai mult și încercați pur și simplu să vă dați seama că împielițatul nu e atât de negru, ca să zic așa, și că poate uneori voi sunteți propriul vostru împielițat, care pur și simplu, ați înțeles ce vreau să zic prin acel împielițat, care pur și simplu nu vă lasă să vedeți pădurea de copaci și nu vă lasă să vedeți adevăratul verde, pentru că voi puneți un pic de cenușă și de cenușiu peste toate lucrurile. Deci, maniera asta de privire a vieții într-o pozitivitate mai crescută, dar nu într-un fals pozitivism, adică sunt foarte importante stările pe care le aveți în prezent, indiferent că sunt mai plăcute sau mai puțin plăcute,
Dar încercați să nu eliminați stările plăcute pentru că va crește din ce în ce mai mult critica față de propria persoană. Și dacă va crește critica, vor crește și stările neplăcute și după vă critica și mai mult și crește și mai mult stările neplăcute și se face un melanj de ăsta în stil bumerang, din care la un moment dat o să puteți să ieșiți foarte greu. Și măcar acum că știți clar aceste influențe, este foarte important pentru voi să vă dați seama că puteți să fiți cel mai bun prieten al vostru și mai ales pentru că vorbim de un grad 4 al ascendentului din harta pe care o vedeți în față, care vizează zodia Rac. Păi, haideți să deveniți, în primul rând, din acele grupuri de oameni care pur și simplu vor avea un anume impact puternic sau emoțional sau chiar de ajutor pentru voi în cadrul acestui an. Până acolo, hai să vă reclădiți pe voi, pe felul în care vă percepeți, stima de sine, capacitatea de a vă da seama și de a conștientiza magnetismul pe care îl aveți interior și pur și simplu să nu vă mai fie frică să încercați, să nu intrați în acea lipsă de încercare că să pierdeți controlul. Mamă, ce s-ar putea întâmpla dacă, aoleo, să nu greșesc, mamă, să nu... Deci să nu mai existe aoleo și mamă, dacă se poate. Deci încercați aceste două cuvinte, aoleu și mamă, să dispară. Bine, au mamă la nivel de victimizare, dar nu în alte direcții. Pentru că l-aveți pe Saturn în pești vis-a-vis și practic asta poate să crească un pic nivelul de victimizare din interior. Este perfect normal pentru că oricum toată planeta la nivel interuman se află într-un plin proces de creștere al victimizării. Deci măcar că voi știți și sunteți conștienți de faptul că acest lucru există și că voi puteți să-l controlați, păi hai să o faceți. De ce? Ca să vă fie mai bine și ca să vă luați mai ușor. Pentru că dacă voi vă luați mai greu și viața vă ia mai greu. Dacă vă luați mai ușor și viața vă ia mai ușor. Acum, logică, indiferent de tot felul de tipare transgeneraționale, de karme, de relații cauze-efect care au avut loc în viața voastră și pentru care puteți să culegeți sau să mai trebuiască să plantați anumite lucruri, evident că nu la toată lumea se întâmplă la fel. Poate unii sunt luați mai ușor, poate unii dintre voi sunt luați mai greu. Dacă sunteți luați mai greu, să știți de la mine că sunteți mai aproape de completitudine, de evoluție și de un fundament solid. Dacă sunteți luați mai ușor, vi se permite acum astfel încât la prima greșeală după să fiți luați mai greu. Deci oricum nu scapă nimeni, indiferent. Și pe cei mai bogați și pe cei mai nu știu cum, toți trec prin ceva. Trebuie să știți clar acest lucru și prin prisma acestor aspecte să scădeți critica de sine, pentru că doar voi puteți să deveniți propriul dușman și felul în care, prin critica de sine, observați sau lăsați pur și simplu o lipsă înspre ceilalți oameni care poate sunt, nu știu, pur și simplu vor să vă ajute sau care chiar vor să vină să vă scoată din ceva. Și voi, pentru că stați în acest complex de nu sunt suficient de bun sau de lipsă de merit, să nu primiți ajutoarele. Evident, vor fi nevoite barierele, gen va fi nevoie ca aceste bariere să fie impuse, tocmai pentru că nu toți oamenii vor fi așa și va fi foarte important pentru voi să discerneți persoane din viața voastră astfel încât să reușiți să vă optimizați vibrația pentru a putea să diminuați considerabil și acele stări prin care vă spuneți că nu sunteți suficient de bune, ca după să puteți să atrageți oameni care să vă valideze exact cum doriți și pur și simplu să poată să vă conducă ușor, chiar și printr-un compliment, pe o direcție care să poată să deschidă o anume portiță mai luminată decât portițele pe care voi ați fost obișnuiți să intrați și să începeți treaba. Pentru că vreau să știți de la mine, dacă o fecioară își face treaba, e pe o direcție care îi place, pe o direcție sănătoasă și se simte că este cumva validată sau că nu face umbră pământului degeaba, că de asta pot exista și anumite tendințe prin care să încercați să ajutați pe toată lumea, aceste controluri de sine manifestate printr-o muncă eficientă și printr-o eficientizare a faptului că voi, din tot cadranul zodiacal, voi sunteți rotița. Deci fără fecioară, care este a 6-a zodie, nu se poate intra în balanță, care este a 7-a și care este prima zodie legată de ceilalți, de oameni. Fecioara este ultima zodie legată de interiorul nostru. Este fix limita dintre ceilalți și noi, adică balanța. Deci, practic, fără voi, lumea nu ar putea să se învârtă. Să știți chestia asta, că o transformați în ego, că o transformați în stimă de sine, nu contează, uneori și un ego e bun, atât timp cât măcar ajunge să crească puțin stima de sine și să nu fie lăsat după să se dezlănțuie într-un fel vanitos, orgolios, bazat pe mândrie. Dar până acolo, folosiți ego-ul la nivelul ăsta de sunt bună, sunt șmecheră, pot să fac lucruri,
tocmai ca anul acesta să vină să vă dea tot felul de oportunități prin care să puteți să creșteți, de la parteneriate până la relațional și carieristic. Acum că ați înțeles principalele poziționări ale hărții cu care am intrat în anul 2024, să o luăm ușor pe partea de tranzite, astfel încât să vă dați seama de principalele influențe ale fiecărei planete în parte, astfel că voi începe de la mare la mic. Deci, în primul rând vorbim despre Pluto, care în prezent se află în Vărsător și care va sta în Vărsător până pe 2 septembrie, urmând ca după să se mai întoarcă puțin în Capricorn și după să intre cu totul în Vărsător până în 2044. Pentru voi, acest lucru vine să vă anunțe faptul că anul acesta testele bazate pe felul în care voi vă percepeți, astfel încât să puteți să atrageți iubirea pe care vi-o doriți, vor fi esențiale. Foarte multe teste bazate pe stima de sine, foarte multe teste bazate pe fuga voastră de orice tip de pattern nelucrat și ignorat din sfera copilăriei pentru că a fost prea dureros, prea rigid, prea nasol și așa mai departe. Și aceste pattern-uri, practic, în momentul în care vor fi constant evitate, vă vor face să atrageți exact genul și tipologia relațională pe care nu vi-o doriți și pe care o evitați și de care vreți să fugiți. Tocmai pentru că fugiți de voi. Pluto, când se întoarce în Capricorn, se întoarce pentru voi în casa a 5-a. Și la nivel de guvernare, pentru Fecioare, Pluto este guvernator de casa a 3-a. Deci, practic, este o influență ultramentală asupra felului în care voi reușiți să vă redirecționați percepția de sine, asupra felului în care meritați o relație, asupra felului în care conștientizați faptul că aveți un anume magnetism cu care puteți să fiți în ce relație vi se potrivește, fără să intrați în orice tip de nu sunt suficient de bună sau nu pot, sau nu sunt suficient de bun, ați înțeles cu, da? Nu Zodiac Fecioară. Și practic vor fi niște teste finale bazate pe a vă găsi cu adevărat unicitatea menită să poată să vă atragă în sfârșit acea relație unică în care să nu mai stați să analizați toate pattern-urile de care să vă agățați și cu prima ocazie să vă luați de partener sau de partener. Și implicit, prin magnetismul ridicat, să nu mai faceți pe restul să ajungă să vă critique, poate cum unele dintre voi ați fost și unii dintre voi ați fost criticați când erați mai mici sau de la persoane dinspre care așteptați un ajutor și pur și simplu poate o critică constructivă a fost preluată într-o manieră mai puțin plăcută de către voi și astfel s-au mai implantat anumite tipare energetice care pentru prezent reprezintă anumite negativități și care implicit nu vă lasă să mergeți înainte. Deci spațiul relațional este una dintre cheile anului 2024, în sensul în care pentru multe dintre voi se pot întoarce foste persoane din trecut care v-au trigăruit sau persoane noi care vă vor trigărui precum anumite persoane din trecut. Este important să vă dați seama dacă ați trecut printr-una, 2, 3, 7, 30 de relații care au fost la fel, doar că persoanele au fost diferite, păi să vă întrebați de ce. Și să vă dați seama că în primul rând este important să detectați pattern-ul și să nu mai stați să înghițiți toate lucrurile pe care ați stat să le înghițiți până acum. Și în momentul în care nu sunteți valorizate, pentru că această casa a 5 are și o valență de foc, este o valență care să vină să vă încălzească pământul, nu să-l pârjolească, da? Pământul fiind elementul vostru, și practic să ajungeți să vă considerați un leu. Pentru că leul este casa voastră a 12-a, este subconștientul vostru, este ceea ce voi aveți nevoie practic să activați. Adică acea manieră impenetrabilă de sunt îndeajuns de bună ca să pot să ating ce vreau eu. Și sunt îndeajuns de bun să pot să fac tot ceea ce îmi stă în putință să-mi ating visurile și obiectivele. Deci Pluto vă va zdruncina un pic partea relațională, nu am cum să spun că nu, și în cazul în care a mai fost zdruncinată până acum, ei bine, vor fi anumite closures și concluzii bazate pe adevăratele voastre valori în raport cu relațiile și cu felul în care voi considerați că meritați o relație. Deci măcar că știți aceste lucruri, haideți să mergeți fără măști în relație, haideți să nu vă mai dați ce nu sunteți în cazul în care faceți chestia asta și haideți să fiți voi. Să fiți voi
autentice, mai ales că este vorba despre Lilith în prima casă până în prima jumătate a anului și Lilith acolo vă dorește să vă scoată un pic din această stagnare, creând fibrilații, creând tot felul de dezordini, într-adevăr, dar în același timp vă dă și un anume magnetism și este păcat de el. Este păcat să nu știți, mai aveți și Luna în Fecioară, deci sunt și Juno. Juno fiind o altă esență feminină a astrologiei, care vine foarte clar să reprezinte partea asta care să creioneze alături de Lilith și de Lună punctul esențial prin care feminitatea voastră să poată să atragă orice. Chiar și pentru bărbați, feminitatea voastră și felul în care mai domoliți un pic această mișcare constantă a rotițelor și vă lăsați și să primiți și vă lăsați vulnerabili și vă lăsați fără măști, că despre asta este vorba practic, toate aceste lucruri să creeze un melanj câștigător pentru voi. Și aveți șansa anul ăsta să dezamorsați toate pattern-urile relaționale învechite, ca începând din jumătatea lunii noiembrie, când Pluto va intra cu totul în Vărsător și pentru voi va reprezenta casa muncii, să puteți, practic, să vă dați seama că următoarele locuri de muncă și tot ceea ce voi veți face în plan profesional va fi direct proporțional cu felul în care voi v-ați considerat până acum în relații. Și de ce? Pentru că, practic, în relații vă consumați foarte, foarte mult timp. O relație are capacitatea ca, dacă nu funcționează bine, și la muncă să ajungeți să nu fiți bine și să fiți defocusați și să fiți în stări nasoale și așa mai departe. Păi, vreau să vă anunț că Pluto vrea să facă curățenie în relații ca după să vă ajute să aveți o claritate bazată pe direcțiile care cu adevărat vă facă fericiți și implicit, poate cine știe cum, prin sfera următoarelor locuri de muncă pe care o să le aveți sau pe baza direcțiilor care cu adevărat vă sunt folositoare și potrivite sufletului și pe care veți merge, poate pe acolo veți găsi și pe cineva care să vă ajute cu adevărat să creșteți aceste impulsuri relaționale, dar în același timp în care să evitați și tot felul de toxicități care ar putea efectiv și logic să se integreze în planul muncii în momentul în care o idilă romantică are loc și implicit, pentru că la voi este foarte important grupul, masa de oameni și oameni în general, să aveți grijă de cine vă înconjurați, astfel încât să nu aveți surpriza că poate persoane din jurul vostru pot să destrame efectiv ceea ce voi încercați să construiți din toate punctele de vedere. În ceea ce privește punctul norocului din harta momentului în care am intrat în 2024, acesta se află în gradul 9, care este un grad cu energie de săgetător, în Vărsător. Pentru voi Vărsătorul reprezintă casa a 6-a, iar Săgetătorul reprezintă casa a 4-a. Ei bine, casa a 6-a este o casă care are și valența managementului stresului și valența unui multitasking care poate să ducă la burnout și o valență bazată pe sănătate, o valență bazată pe tot ce ține de ordine, structură, disciplină și management în cadrul rutinei voastre și în cadrul prioritizării tuturor lucrurilor pe care voi le puteți face astfel încât voi să fiți constant pe primul loc. Iar casa a 4-a este o casă care vine cu valențe în sfera strămoșească, în sfera familiei curente, în sfera casei, a securității și a siguranței voastre pe acest pământ. Și prin prisma acestui fapt, în primul rând, în cadrul acestui an, vreau să vă atenționați întreaga familie să aibă grijă cu sănătatea, controalele atât pentru voi cât și pentru familie să nu fie evitate, să nu ezitați absolut nimic și pur și simplu să preveniți decât să tratați și să nu vă fie frică de rezultat. Să nu aveți frica aia de mamă dacă nu știu ce, sau mamă dacă o să aflu o să mi-au zilele. Nu există așa ceva. Din contră, aflați ca să vă fie bine. Și mai ales pentru că luna neagră există în semnul vostru, este un alt impuls bazat pe necesitatea integrării unei sănătăți optime din toate punctele de vedere, de la vitaminizări, detoxifieri, sport, culcat de vreme, odihnă. Toate aceste lucruri trebuie să fie integrate în sfera creșterii unor noi principii de viață sănătoase bazate exclusiv pe
punerea voastră a sufletului vostru și a corpului vostru pe primul loc. Pentru că acel grad de săgetător vine să arate faptul că aceste principii sunt esențiale de alchimizat dintr-o frică de a nu păți ceva în teama de a nu preveni, ca să spun așa. Adică tocmai dacă se alchimizează într-o teamă de a nu preveni, păi hai să prevenim, ca să zic așa, și haideți să reușim ca atât noi, cât și membrii familiei noastre, cât și apropiații noștri în general, de toate tipurile, să fie înștiințați în sfera sănătății. Dar fiind vorba de voi, în primul rând să vă înștiințați pe voi și mai mult decât atât, orice natură lipsită de siguranță, de zbucium în sfera casei, de depărtare sufletească față de partener, față de spațiul vostru intim și dacă simțiți că cineva vă penetrează efectiv spațiul intim în cadrul acestui an și voi simțiți că nu aveți ce să faceți, atunci se pot activa anumite valențe în sfera sănătății. Însă, mai mult decât atât, această casă, a 6-a, unde aveți punctul norocului, vine să reprezinte și spațiul vostru de muncă. Astfel că foarte mulți dintre voi puteți excela la nivelul muncii, puteți avea rezultate profesionale, puteți să schimbați locul de muncă în vederea unui loc de muncă mult mai facil pentru voi, fiind vorba de un grad cu energie de săgetător, dacă unii dintre voi v-ați dorit să aplicați pentru anumite locuri de muncă în afara țării sau în sfera stranieră față de cea nativă, ei bine, să știți că există o mare susținere. Altfel, există șanse ca unii dintre voi să colaborați cu persoane străine, persoane de naționalitate, de religie diferită sau pur și simplu să aveți tot felul de întâlniri din acestea foarte interesante care să vină să dezvolte ceva neașteptat în viitorul vostru prin aceste persoane sau oameni de naționalitate diferită. Să țineți cont de acest aspect și mai mult decât atât, unii dintre voi, prin prisma faptului că săgetătorul guvernează casa voastră a 4-a, puteți avea șansa să vă dezvoltați un fel de casă mobilă, adică practic să călătoriți foarte mult cu partea de business, cu partea de muncă și să aveți șanse de locuit prin, nu știu, hoteluri, cazări, să stați o săptămână undeva, o săptămână în altă parte, adică pur și simplu să vi se dezvolte acest turism de business sau de management care să poată să vă extindă percepția despre meritul vostru, ca să spun așa, și să vă dați seama că dacă începe această învârteală de rodiță în viața voastră, sunteți suficienți de buni. Cu toții. Deci nu aveți de ce să vă mai autocriticați atât de mult anul acesta și pur și simplu alchimizați această autocritică pentru că poate să fie total destructivă pentru anumite potențialuri pe care voi chiar le aveți și de care trebuie să știți. Mai mult decât atât, Jupiter este pentru voi până pe data de 26 mai în casa a 9-a. Practic, acest lucru, mai ales pentru că Jupiter reprezintă și guvernatorul casei a 4-a pentru voi și guvernatorul casei a 7-a, dacă veți călători, s-ar putea să găsiți pe cineva pe acolo. Sau pur și simplu să se lege foarte bine cu ce am spus mai devreme și anume cu aceste potențialuri de a oscila foarte mult cu persoane străine. Mai mult decât atât, situațiile birocratice, deschideri de firme, contracte, semnări, negocieri, toate aceste lucruri sunt foarte puternic aspectate, însă voi trebuie să aveți grijă cu legea. Aveți grijă să faceți totul corect, pentru că pe un Jupiter, dacă lucrurile nu sunt făcute corect, există anumite șanse să vă primiți câte o palmă. Deci încercați să stați constant în adevăr cu toate activitățile și demersurile voastre și implicit prin prisma faptului că este și o casă cu valență financiară, vedeți să evitați toate aceste aspecte care să valență financiară prin prisma Taurului, să evitați orice tip de aspecte bazate pe piață neagră, nu bag bani în firmă, stai așa că adun eu nu știu câte sute de mii de euro pe lângă, nu o să fiu descoperit, și mai vedeți și cu controalele. Cu controalele de orice fel. Mai ales dacă aveți bunuri, locuințe sau lucruri de genul acesta care au o bază, care au o structură, care, de exemplu, un centru pentru ceva, un centru pentru salvare, un centru pentru o unitate, lucruri care să fie reprezentate de o construcție, pentru că este vorba și despre casa a 4-a
și practic prin prisma acestui aspect sunt importante de menționat aceste lucruri. Dacă vreți să învățați o limbă străină, sunteți super susținuți în direcția aceasta și mai mult decât atât, puteți să vă schimbați radical setul de principii despre viață și setul de principii pe care voi îl aveți moștenit transgenerațional prin muncă cu sinele. Și mai ales pentru că începând cu luna aprilie, Jupiter deja va intra în ultimul decan al Taurului, un decan guvernat de Saturn. Ei bine, să știți că acolo mai toate acțiunile pe care le veți face pot să aibă o lungă durată, pot să fie împământenite mult mai simplu și clar vor întâmpina, și nu doar pentru voi, pentru toată lumea, doar că la voi în aceste domenii pe care vi le-am menționat pot întâmpina și anumite obstacole, blocaje sau teste de maturitate. Însă, indiferent de nivelul de maturitate al testelor, voi practic puteți să vă împământeniți clar niște direcții ultra mega potrivite, tocmai pentru că după, în a doua jumătate a anului, Jupiter vă va intra în casa statutului social. Și prin prisma acestui fapt, și mai ales că Jupiter guvernează și casa a patra, care este o casă care practic pune bazele, da? Este o casă legată de casă, aveți șanse puternice să vă stabiliți cu adevărat o anume vocație și să reușiți să vă mențineți pe o direcție dreaptă în care, dacă nu vă convine ce munciți acum, să aruncați la acel job la gunoi și să vă găsiți o cale super bună pentru sufletul vostru și implicit prin care poate chiar să ascensionați la nivelul imaginii publice, imaginii sociale sau în direcția asta de ascensiune pământeană, ca să spun așa. Deci este foarte important ca până atunci voi setul și valorile și modelarea mentalului să fie efectuate la cel mai înalt nivel, tocmai pentru ca acele energii fresh bazate pe potențial enorm de creștere în sfera carierei să vină să vă ajute și mai mult decât atât să vină să vă dea și o recompensă bazată pe progresul vostru. Și în momentul în care Jupiter va fi în Gemeni, și mai ales pentru că Jupiter guvernează și casa voastră a șaptea, există șanse și de schimbare a numelui, din toate punctele de vedere. Adică puteți să vă schimbați statutul social, din necăsătorit în căsătorit, poate să se întâmple și din căsătorit în divorțat, într-adevăr. Adică pot să existe aceste schimbări de statut și este important de înțeles că și relația în care sunteți poate să ajungă la următorul nivel. Mai mult decât atât, puteți chiar să colaborați cu cineva semnificativ în planul acesta al carierei cu care să o duceți pe cursă lungă. Trebuie doar să aveți încredere că meritați să colaborați, că meritați să fiți văzuți, că meritați să aveți această ascensiune și schimbarea mindset-ului, nu într-unul total pozitiv, că până la urmă, dacă poți să avem o zi în care ne înțeapă o albină în cap, nu, mamă, ce pozitiv suntem, ce bine, ce mi-a plăcut. Nu este vorba despre chestia asta, dar clar este important mindset-ul, astfel încât în momentul în care vedeți un șurub care este șubred, să găsiți instantaneu un clește cu care să-l scoateți și după implicit să băgați un șurub nou. Adică să fiți pe fază și să aveți încredere că structura voastră poate să fie enorm crescută în cadrul acestui an, atât timp cât mindset-ul vostru vi-l programați încât să vă ajute să urmăriți calea dreaptă, să vă uitați fast forward și pur și simplu să vă dați seama că indiferent de lucrurile prin care voi ați trecut, a doua jumătate a anului poate să vi se fluidizeze puțin. O să vă iasă și luna neagră din propriul semn, o să vină și Jupiter în planul carierei, dar vedeți că aici Jupiter e cu două valențe. Nu faceți nimic, vă accentuează acest nimic. Faceți ceva, vă accentuează acel ceva. Și vă zic din proprie experiență că practic este legea atracției. Atrageți ceea ce sunteți, atrageți ceea ce gândiți, atrageți ceea ce vă spuneți că sunteți și atrageți ceea ce vă spuneți că trăiți. Să țineți minte aceste lucruri și să vă dați seama că implicit și pentru partea de familie pot veni anumite reușite importante, dar prin prisma faptului că acest
Jupiter poate să accentueze orice găsește, este important pentru că este și o axă care cuprinde familia până la urmă, să încercați să rezolvați orice lucru se mai poate cu familia și dacă nu se poate cu ei, măcar în felul vostru de a vă accepta trecutul, situațiile, unul dintre membrii familiei, ceea ce s-a întâmplat și voi să vă dați seama că sunteți mult mai puternici decât credeți și prin prisma acestor fapte Jupiter vă va accentua reușitele și mai ales în momentul în care vede că voi încerca să faceți, să dregeți, să schimbați, să mutați, păi aceste lucruri nu vor fi trecute cu vederea pentru că universul nu este dus cu capul. Așteaptă doar să vă ieșiți din acel mindset low de autosabotaj limitativ, că despre asta este vorba până la urmă. Pentru a include și pe Uranus și pe Neptun în cadrul rezoluției voastre pentru anul 2024, Uranus va sta în continuare în casa voastră a 9-a, acesta guvernându-vă casa a 6-a, deci este foarte, foarte important ca libertatea voastră de exprimare, de efectuare, de acțiune și așa mai departe să fie în strânsă corelație cu abordarea unei rutini personale care să vă facă să nu vă simțiți îngrădiți de absolut nimic și mai mult decât atât să vă facă să aveți flow-ul necesar ca prin urma unor manifestări personale care pur și simplu să nu se rezume la lucruri care vă sunt impuse și care pur și simplu nu vă îngrădesc în vreun fel sau nu vă țin într-o cușcă din aceasta în care să fiți împinși să faceți doar 2-3 lucruri sau așa mai departe. Cu Uranus acolo voi puteți să vă extindeți foarte, foarte mult și implicit puteți să vă găsiți o libertate de exprimare mult mai profundă. Și prin prisma acestui aspect și mai ales că din nou are foarte multă legătură și cu partea de străinătate, mulți dintre voi puteți avea șanse nemărginite ca abordând călătoriile anul acesta și implicit având un pic și de grijă pe acolo, pentru că cu Uranus nu știi la ce să te aștepți și în cel mai rău caz se pot surveni obstacole care pur și simplu să vă pună la încercare, mai ales dacă aveți totul mult prea organizat. Deci dacă aveți totul mult prea organizat, s-ar putea cu Uranus acolo să aveți niște surprize care să vă spună: auzi, dar ia hai ceata organizare, ia hai să trăiești și tu după flow, după vibe și implicit după chemările universale pe care planetele vi le dau, tocmai pentru ca să vă puteți bucura de adevăratele experiențe uraniene bazate pe surprize care pot să fie chiar foarte plăcute și surprize care să poată să reușească să vă extindă perspectivele mentale, care să vă scadă nevoia de control a oricărei situații și prin care pur și simplu să puteți să vă dați seama că și dacă nu veți controla toate situațiile, în general veți putea avea rezultate bune, mai ales dacă lucrați cu sfera asta universală, pentru că până la urmă îl aveți și pe Saturn și pe Neptun în casa 7-a pentru voi și practic este pe lângă sfera relațională și un wake-up call care să vă facă să vă duceți un pic și înspre partea nevăzută, partea spirituală, înspre partea asta care să vină să vă arate că voi, dacă veți îmbina raționalul cu iraționalul, veți avea super, super mult succes. Deci orice tip de călătorie care să se ducă în zona asta de retreat, de spații care să aibă o încărcătură energetică puternică și profundă și lucruri de genul ăsta vă pot deschide foarte mult la nivel mental, tocmai ca după să puteți prin acele noi așterneri de ideologii și principii să puteți să vă ridicați energia și conștiința pentru a putea să atrageți parteneri care cu adevărat să vină să vă satisfacă meritele și să nu cădeți în prada iluzorie a lui Neptun, prin care în continuare să vă faceți nu știu câte așteptări de la parteneri sau partenere și după să rămâneți dezamăgiți profund pentru că nu au fost așa cum ați vrut voi, pentru că v-au activat nu știu ce chestii în trecut, pentru că nu s-au conformat anumitor lucruri pe care voi în interiorul vostru le-ați dorit sau pur și simplu ați vrut să le controlați, tocmai ca să vă asigurați că nu veți mai trece iar prin anumite lucruri. Deci partea asta de echilibrare a unui mental agitat bazat pe guvernatorul vostru Mercur
reprezintă cheia, poate, a unei atracții inedite bazate pe un partener sau parteneră anul acesta. Și mai mult decât atât, pentru persoanele din a doua parte a vieții, ca să spun așa, poate persoanele care au ieșit la pensie sau așa mai departe, este super, super important să vă documentați anul ăsta atât de mult încât să puteți, mai ales dintr-o perspectivă energetică sau ezoterică sau așa mai departe, să primiți anumite hinturi, indicii și lucruri care să vă facă să faceți pace cu orice ține de trecut, mai ales pentru că în cadrul anului 2024 am intrat cu guvernatorul vostru în casa a patra, în Săgetător, retrograd, și mai mult decât atât, în gradul 22, care este un grad cu energie de Capricorn. Deci trecutul poate să fie cu totul anihilat anul acesta dacă veți lucra cu el, dacă vă veți da seama că, până la urmă, indiferent că a fost vina voastră în anumite aspecte, n-a fost vina voastră, pentru că așa a trebuit să fie, tocmai ca voi să aveți cumva ce să lucrați la nivel mental. Deci să abordați perspective mult mai din partea plină a paharului, ca să spun așa, să nu mai vedeți doar partea goală, tocmai pentru că odată ce ajungeți să înțelegeți cu adevărat anumite lucruri prin care ați trecut, vă veți da seama clar că poate și prezentul și viitorul să vi se reliefeze într-un fel mult mai deschis spre scoaterea voastră din propriile pattern-uri în care ați tostat și n-ați înțeles de ce. Și este următorul wake-up call, adică următoarea chemare pentru voi. Dacă ați stat un an, 2, 3, 4, 5 în aceleași stări, păi hai să încercăm și alte stări, să vedem că poate chiar nu va fi atât de rău și implicit, mai ales dacă veți învăța să nu mai controlați toate situațiile, pentru că până la urmă avem nodul sud și axa voastră a destinului pentru voi pe axa 2-8. Adică este o axa atașamentelor și este o axa învață să te detașezi, că detașându-te te așteaptă bogăția în cele mai necunoscute locuri și implicit în cele mai necunoscute gânduri și acțiuni și implicit în cele mai necunoscute circumstanțe. Practic voi așa veți avea cele mai multe surprize, detașându-vă de material, atașându-vă de imaterial și pur și simplu atașându-vă de ideea că în primul rând să vă controlați pe voi la nivel de sănătate și la nivel de stimă de sine, să vă controlați acele răbufniri critice personale și pur și simplu să reușiți ca odată ce ați lucrat aceste atașamente să vă atașați mai mult de ideea de a fi voi bine, nu de ideea de a controla lucrurile din jur, pentru că dacă au ieșit situațiile odată, de 2 ori, de 3 ori mai nasol, păi ați vrut să le controlați foarte mult și v-ați și stresat aiurea și poate acele stresuri au cauzat anumite psihosomatizări pe partea voastră corporală. Deci încercați să lăsați lucrurile mai flowy și mai ales pentru că îl avem pe Saturn, care pentru voi guvernează casele 5 și 6 în Pești, adică în casa a 7-a, este foarte important să vă dați seama că este fix ca și cum împlinirea casei 5 cu casa a 6-a vă dă rezultate în casa a 7-a. Adică toate lucrurile pe care vi le-am spus, bazate pe locul vostru de muncă și bazate pe rutina voastră sănătoasă și bazate pe lucrurile de care să fiți atașați, dar să fie bune, nu să fiți atașați de control și așa mai departe. Și împlinirea casei voastre 5, adică a face pace cu absolut orice ține de lucrurile prin care ați trecut, fie că a fost vina voastră, fie că nu, și să vă dați seama că fiecare om în viața asta trece prin ceva, pentru că este școala vieții și pentru că nu avem cum altfel să evoluăm. Odată înțelese aceste lucruri, puteți să dezbinați niște pattern-uri semnificative care să vă facă să atrageți un partener sau o parteneră care pur și simplu să vă facă să puneți capul pe pernă seara liniștiți, că acum puteți să vă focusați și pe alte lucruri și că în sfârșit emoționalul vostru, care nu este arătat în totalitate mereu către ceilalți, este în sfârșit satisfăcut, are o anume liniște și pur și simplu își vede de treabă cu alte direcții pentru propria voastră evoluție. Intrând și Lilith în casa a doua începând cu 29 iunie, moment în care Saturn iese din retrogradare, partea de atașamente va fi și mai mult testată, astfel că
încercați să lucrați la partea voastră de seturi de principii încă din prima jumătate a anului, urmând ca după să puteți să dezbinați partea de atașament toxic și pur și simplu de fuga asta după rezultat, ca să poată să vină rezultatele prin acel Jupiter în casa a 10-a, care va face și trigon cu tot ce ține de Lilith, cu tot ce ține de karmă și așa mai departe. Deci, karmă fiind nodul sud. Deci, practic, oricum, susținere veți avea, dar până atunci voi trebuie să înțelegeți că aveți de împlinit situații din trecut cu care încă n-ați făcut pace și după elanul anului 2024 vi se va declanșa de la sine. Mai ales că noi am intrat în anul 2024 cu Mercur retrograd, deci în general anul acesta este o lancetă a anului 2023 bazată pe înțelegerea anumitor aspecte din 2023 sau de mai dinainte, ca acum să fie în sfârșit aplicate într-un fel corect și optim pentru echilibrul vostru emoțional și să puteți să mergeți cu adevărat înainte. Fiind vorba de voi trebuie să aveți grijă la sferele astea de Mercur retrograd, în aprilie de pe 2 pe 25, în august și când va retrograda atât în semnul vostru cât și în semnul leului și în prima jumătate a lunii decembrie și la final de lună noiembrie când va retrograda din nou în semnul Săgetătorului. Mă refer la planeta Mercur. Pentru că voi în momentul în care retrogradează Mercur aveți niște lucruri foarte importante de înțeles și deși poate pe alocuri să vă zguduie într-un sens bun pentru a scutura ofiliturile și pentru a pune din nou flori, pământ și lucruri care cu adevărat să vină să fertilizeze spațiul vostru de recreație interioară, ca să spun așa. Și trebuie să aveți în vedere faptul că în aprilie Mercur va retrograda în casa voastră a 8-a, deci o să vă rog frumos să nu vă grăbiți în absolut nimic, să aveți grijă cu orice ține de tăieturi, împiedicături, accidentări și alte lucruri de genul acesta. Mai mult decât atât, este foarte important să aveți grijă cu investițiile, să nu împrumutați bani la nimeni, pentru că s-ar putea să nu vi se întoarcă înapoi. Și mai este important să vă dați seama că prin prisma faptului că Mercur este guvernator și de casa voastră a 10-a, s-ar putea să aveți niște surprize în cadrul locului vostru actual de muncă, care pur și simplu să vă facă să puneți stop sau prin anumite lucruri pe care le veți afla să aveți niște conștientizări de sine ultra mega profunde, care să vă facă să omorâți, pentru că este o casă a morții și a renașterii, da? Dar să nu o luați într-un fel apocaliptic, să vă facă să omorâți vechiul eu, vechile principii ofilite și să aduceți o renaștere prin noul eu, prin principii șlefuite, curățate de praf și solare. Este foarte important ca anul acesta să vă dezvoltați solaritatea și să reușiți cu adevărat să înțelegeți că până la urmă voi aveți de evoluat doar în sfera mentală, pentru că la nivel de aptitudini voi puteți să faceți foarte multă treabă, mai ales dacă vă puneți pe ea și dacă nu intrați în anumite mecanisme care să vă deraieze de la drum, precum lene sau critici de sine sau așa mai departe. Deci cu acestea să mergeți în față și acest Mercur retrograd în casa 8-a poate chiar să readucă anumite discuții financiare care au fost pur și simplu amânate sau tot felul de situații care au avut la bază anumiți bani bazate pe situații din acestea precum moșteniri sau procese sau toate lucrurile din gama asta. Adică dacă aveți anumite sfere de rezolvat, puteți să reluați anumite discuții cu acele persoane care iau parte la procese precum cele pe care vi le-am spus, astfel încât să le rezolvați în sfârșit. Însă o să fiți destul de tensionați în perioada asta de aprilie, astfel că o să vă rog să lăsați critica cât de mult posibil, ciocul mic, ca să spun așa, și încercați ca toată acea intensitate să o folosiți în ceva mega constructiv. În vară vi se vor ridica foarte multe pattern-uri subconștiente la suprafață, se vor afla foarte multe secrete și pur și simplu veți putea să faceți o curățenie generală mult mai profundă în ceea ce vă privește și dacă vreți să renunțați la niște lucruri veți avea o forță nemărginită să faceți acest lucru. Și în luna decembrie unii dintre voi s-ar putea să se întoarcă la familii,
unii dintre voi s-ar putea pur și simplu să trebuiască să refacă niște lucruri prin casă. Acest lucru vă spun să-l faceți mai redus, mai ales când vine vorba de bormașini, pereți, zidiți și alte lucruri de genul ăsta. Dacă este să mutați voi prin casă anumite lucruri raportate la design, decorațiuni sau așa mai departe, este perfect. Însă mai mult nu, pentru că pe un Mercur retrograd, mai ales că este vorba despre un semn de foc și despre săgetător, puteți să vă dați seama că poate le știți voi pe toate și că lasă că ce poate să mi se întâmple mie dacă fac asta, să vedeți după. Așa că vă recomand să o lăsați cât mai moale și în decembrie și mai ales pentru că la nivel de stereotip este fix ultima lună din an. Păi să o faceți să fie ultima lună din an. O să-l aveți și pe Marte retrograd care o să înceapă din casa voastră a 12-a. Deci orice tip de exces de energie poate cumva să fie plesnit de niște lucruri care să vă încetinească dacă voi nu încetiniți. Astfel că oricum focusul cel mai mare va fi pe partea voastră de credință interioară, pe partea voastră de mental și pe partea voastră de sănătate și de corp ca principal templu al vieții voastre. Deci să luați în vedere aceste aspecte, să aveți în vedere faptul că multe dintre relațiile voastre vor fi cu adevărat hiluite, ca să nu spun vindecate, că nu folosesc neapărat mereu cuvântul ăsta, să fie reglate, dar reglajul vine prin voi și nu este vorba despre acea vorbă că dacă nu ești tu bine cu tine nu poți să ai o relație. Ba, poți să ai o relație, normal, n-ai cum să nu ai sau nu e ca și cum nu poți avea, doar că nu va da rezultate care să fie în opoziție cu superficialitatea, că de fapt despre asta este vorba. Astfel că lucrați cu voi astfel încât să vă scoateți perimetrul de pattern-uri relaționale din sfera superficialului într-o sferă a longevivului și într-o sferă a realului și adevăratului. Că despre asta va fi vorba. Și în ultima parte de an să aveți grijă mai mult și cu partea asta de condus și din a doua jumătate a anului vă recomand să vă faceți o selecție totală a tot ceea ce mâncați, să vă conștientizați lucrurile care vă fac rău la nivelul de, nu știu, alergeni, acidități și alte chestii de genul ăsta, pentru că Lilith în casa a doua nu se sfiește dacă se enervează să vă dea anumite palme bazate pe alimentații, toxinfecții și așa mai departe, fiind vorba despre un Mercur retrograd în casa 8-a și acum la nivelul lunii aprilie. Și mai ales pentru că avem și un destin pentru voi în casa 8-a, ca să spun așa, mă rog, o linie de destin. Este super, super important să faceți așa, nu știu, să vă puneți niște intenții de astea de purificare cu mâncare, nu știu cum să zic, la modul că să aveți grijă ce mâncați. Și s-ar putea ca niște toxine să vă facă mai mult rău și implicit ca să puteți să creați și să stârniți o anumită forță de protecție a mâncărurilor, mai ales că nu știu câți dintre voi faceți lucrul acesta. Când vă uitați la mâncare, mulțumiți că o aveți, astfel încât să dați o energie de recunoștință peste acea mâncare și după ce ați mâncat-o, mulțumiți stomacului și vouă că ați reușit și că ați avut ce mânca și implicit că v-ați bucurat de masă. Aceste lucruri vor putea să stârnească procese de blocare a unor energii care se pot dovedi a fi toxice mai încolo în momentul în care digerați mâncarea și astfel să deveniți și mai prezente în mâncarea voastră și implicit să declanșați niște mecanisme de digestie mult mai profunde și mai directe ale stomacului, mai ales pentru că nu mâncați în timp ce stați pe telefon sau în timp ce vorbiți cu cineva și nu vă uitați deloc la farfurie. Este foarte importantă partea asta de focusare și de prezență chiar și în momentul în care mâncați și în momentul în care vă beți cafeaua, să vă bucurați mai mult de gusturile din viața voastră, mai ales că până la urmă este vorba despre, în prima parte a anului, despre un Jupiter în semnul Taurului și despre o karmă în casa a doua, care este o casă cu energie și cu valență tauriană. Deci încercați să vă bucurați mai mult de momentele mici, dacă ați avut o zi grea, să nu mai alergați după o altă zi grea și să vă dați o recompensă, să vă spuneți un mulțumesc, să beți un pahar cu vin seara, astfel încât să vă dați seama că nu munciți degeaba și să vă dați seama că voi munciți chiar și pentru a vă lua o pauză și să luați totul mai tiptil, să integrați lucrurile care vă deranjează într-un spațiu micro,
adică legat de percepțiile voastre la nivelul realității în care trăiți, urmând ca după să se schimbe și să se dezvolte spațiul macro în ceva de care microul vostru chiar să se bucure și pe care îl tot așteaptă. Sper că ați înțeles aceste reflexii la nivel metaforic. Eu am vrut doar să vă fac să înțelegeți că este un an foarte mental, dar dacă ați înțeles 2023-ul, 2024-ul va repune pe masă doar anumite mâncăruri din 2023 care au fost mai piperate, astfel încât voi deja v-ați obișnuit cu gustul și dacă nu v-a plăcut ceva la mâncarea din 2023, doar mai schimbați un pic rețeta în 2024 și o să fie mult mai ok. Dacă aveți sentimente de solitudine, să nu vă fie frică să stați în solitudine, mai ales că aveți un destin și un nod nord în casa 8-a și este un punct de echilibru al ruperii de atașamente, astfel încât să încercați să vă atașați mai profund de propria persoană, fiind vorba și de nodul nord în berbec, și implicit să lucrați foarte mult și cu orice tip de temeri sau convingeri că nu sunteți suficient de bune sau că nu meritați. Ba, meritați din plin și dacă vă faceți treaba anul ăsta, o să vă dați seama că și universul o să vă spună că meritați din plin. Eu pentru voi cam atât am avut să vă spun. Sper că v-au prit aceste recomandări. Îmi pare rău de tardivitatea apariției acestui videoclip, însă, integrați tot ceea ce ați primit ca recomandare de aici. Faceți o retrospectivă bazată pe ultimele 3 luni, astfel încât să vedeți dacă anumite pattern-uri pe care eu vi le-am spus s-au repetat și atunci și dacă s-au repetat, măcar să știți de acum să le reluați înspre reglaj și lucru cu cea mai bună parte a sinelui, ca să spun așa. Și în rest, dacă vă place și vă doriți să-mi susțineți activitatea, mă puteți găsi și pe Instagram astrological.verse. Partea de YouTube este în română, am și partea de TikTok care este tot în engleză, însă este destul de legată de Instagram, astfel că sunt postări asemănătoare cumva. Și pentru orice tip de consultații astrologice mă puteți găsi la detaliile menționate în descrierea acestui videoclip. Până atunci, pace, solaritate mentală și stimă de sine vă doresc.